Nu uita că dacă vrei să apară în următorul meu videoclip, trebuie să lași un like acestui videoclip, să te abonezi la acest canal de YouTube, să activezi clopoțelul și să scrii în comentarii literă cu literă, adică o singură literă pe comentariu, numele tău, fără să te întrerupă nimeni. Baftă! Aceștia sunt abonații episodului. Salutare, fraților, numesc Marius, i-am cu și bine ați revenit la un episod foarte, foarte mișto la mine pe canal, deoarece este ceva unic, ceva ce n-am mai făcut până acum. Dacă pe clipul acesta v-aș ruga să apăsați butonul de like, să facem cât mai multe like-uri la clipul ăsta, să vă și abonați totodată dacă vreți să faceți bani online sau să câștigați probleme sau ceva de genul. Eu în momentul de față sunt live pe Trovo și am un server de Discord unde dacă vă uitați la mine pe live pe Trovo puteți primi premii, aveți mai multe detalii în descriere. E bine, astăzi, guys, ne uităm la cele mai creepy, ciudate și amuzante totodată TikTok. Adică hai să vă zic despre ce este vorba. Sunt cele mai ciudate și creepy lucruri găsite pe Google Maps. Am zis, bă, decât să stau eu să caut chestia asta pe Google Maps, pentru că sunt niște chestii noi, sunt chestii noi cică din 2020. Adică am mai făcut eu un videoclip de asta înainte, dar erau chestii fumate grav. Deci acum, în momentul de față, sunt niște lucruri noi. Și totodată, acum depinde de fiecare. Există și anumite lucruri care sunt 100% creepy, însă celelalte puteți să le luați voi creepy sau ciudate. Haideți să începem și uitați să apăsați o dragi să vedem despre ce este vorba. Primul TikTok spune că ne-l arată pe cel mai gigantic Mickey Mouse de pe pământ. Hai să vedem. Deci e aici, abar n-am. Deci, ok, trebuie să, vă doresc că voi trebuie să știți grav gen. Abar n-am unde suntem, adică nu... Trebuie să știi geografie maxim să-ți dai seama unde ești în momentul de față. Ceva în Oceanul Atlantic sau ceva de genul. Oh my god, băi, adică, bă, există un site, nu știu dacă știți, să există un site unde arată, bă, undeva la 20-30 de triunghiuri iluminate pe pământ. Adică puteți să căutați pe net, sunt foarte, foarte multe, să spunem așa, filmări în care băieții de la Illuminati și-au făcut triunghiuri pe pământ. Adică vedeți anumite plantații, anumite orașe în formă de triunghi și mi se pare super, super creepy. De ce toate sunt în formă de triunghi? De ce nu există foarte multe în formă de cerc, de pătrat, știi? Dar numai triunghi, triunghi. Ok, este de undeva în ocean, Japonia, Tokyo, uite, chiar acolo. E și un aeroport pe această insulă. Habu Nursery. Nursery acolo, bănesc, e ceva spital. Nursery înseamnă... Ah, bă, nu, stai că nu ne duce la nursery, ne ducem aici. Oh my god, guys, what? Mamă, cât de mișto. Bro, voi vedeți? Deci voi vedeți chestia aia, bro. Deci ori e un... Bă, ori e un mare monstru, ori e o navă de asta abandonată, bro, dar arată atât de mișto. Ia să merge dacă... Ah, nu, e o navă, e o navă. Da, da, s-a văzut așa, e un fel de vapor sub apă, uite, sau... Da, s-a văzut așa, dar nu știu, sigur, e vapor sub apă, ori un monstru, mi se pare super, super mișto. Ok, băiatul ăsta ne arată direct unde, hai, că ne arată, suntem în insula Fiji, undeva în Suva. Ați fost și voi, bănuiesc, hai, că ați fost. Mamă, what, ce-i acolo, bro? Ok, aici e ceva ciud... nu cred, cred că asta e editată, bro. Like, nu cred că e acolo un avion, man. Și că arată așa, bro. Nu știu, man, cred că e editat. Adică vedeți că sub avion e o gaură neagră, bro. Și nu cred că l-a luat pe avion gaură neagră. Știi, zic, dar nu știu ce să zic, man. O fi că e editată, dar abar n-am. Deci chiar nu știu ce să zic. Scrieți în comentarii. Bun, acum băiatul este undeva pe un câmp. Hai să vedem despre ce este vorba. Ba, avea să văd ceva super, super creepy. Bănesc că se duce într-un oraș sau ceva de genul. Ok, ia. Ok, undeva. What? Man, când ai văzut chestia asta? Bă, voi rezistă să mergeți așa pe stradă și să-l vedeți pe ăsta cu un cap. Ok, super, super ciudat dacă mă întrebați pe mine. Suntem acolo într-un oraș, bănuiesc că din America, că vedeți că sunt foarte, foarte multe case și așa genul american. Ia și dacă merge pe aici. Oh my god, why sunt aia troli? Nu cred că se numesc troli, habar n-am din ce desen animat sunt, sunt... Băi, cât de creepy arată, man. Like... Cum să fie bro în casă și să facă cu mâna la trecător? Ok, man. Dacă, fiți atenți, dacă asta nu e un lucru creepy, 100% băiatul care deține casă și care i-a pus acolo e un psihopat. Deci tot creepy o dăm. Large Disney Hide and Mickey. Pass it on. Cică ceva Disney cu Mickey Mouse. Hai să vedem ceva Disneyland. Asta e Disneyland-ul. Ok, băiesc că aici e Disneyland-ul și ne arată pe Mickey. Uai, ok, asta e mișto, nu e creepy. Deci uiteți-vă, băiesc că asta e ceva, cel mai mare Disneyland din lumea, bar n-am de chestia asta, băiesc că la Paris, dar nu sunt sigur. Și vedeți aici că e acea, să spunem așa, arată ca Mickey Mouse, un fel de parcare. Ok, merge la Lido di Castelfusano. Habar n-am ce, asta e un fel de... E o pistă de avioane, da. Ba nu, what, e o autostradă. What the fuck, man, ok, nu știu cine asta să găsească chestia asta, adică
Man, eu întreaga planetă îs mașini și tu calți să-l cauți pe unul care arată un cerc, adică bro. Adică a fost the gates to the hell. Ok, deci băiatul ăsta susține că a găsit porțile către iad. Hai să vedem. Ok, deci e undeva. Uai, mă, cât de mișto. Uai, bro, cât de mișto. Deci vedeți, s-a dus cu Google Maps undeva în apă și mă numesc că acum l-a dus în jos. Mamă, și uite, de sub apă. Uai, cât de mișto, bro. Mamă, ar fi, deci ceva lavă sub apă. Se poate, da, deci dacă vă întrebați, dacă chiar se poate să fie lavă sub apă. Ia ce e aici, bro. Deci coordonatele astea puteți să le căutați și voi, să vedeți că sunt adevărate chestiile astea. Nu este nimic ca fake. Vedeți, băi, după cum am zis, un cerc care e ceva, abar n-am, ceva satanist, abar n-am, deci chiar nu știu, nu știu care e însemnătatea acestui cerc, însă după cum vedeți, există foarte, foarte multe, puteți să căutați pe net, dacă nu mă credeți, foarte, foarte multe semne de-astea în toată lumea, gen, adică mi se pare super, super ciudat, adică sincer, bro, destul de ciudat, adică, suntem în Florida, în Miami, deci un loc foarte, foarte populat. Undeva în Plantation Key, ați fost și voi 100%. Uai, ce se vede sub ăsta, man? What? Uai, cât de mișto. What? What? Era un om acolo, man. Mamă, să nu fi fost mort. Bro, deci, pur și simplu, e un om acolo? Bă, dar, bă, n-are nicio treabă. Adică, uitați-vă cât de vechi e ăsta, bro. Adică, uitați-vă cum arată. Ok, super ciudat. Și că 100.000 de oameni au murit aici. Ia, ce e aici, bro? What? Ce acolo? De ce sunt puncte pe Google Maps? Auai, și sunt statuetele lor. Bănuiesc că, gen, în antichitate au murit, bro. Mamă, ok, chestia asta e mișto, rău, dar și totodată creepy, adică, lol. Ia, asta e undeva County Jail, asta e la închisoare. Undeva în o închisoare. Da, și uite-l pe ăsta, bro, că pleacă de la închisoare, ce swag e rău. Da, da, bă, bă, mișto, mișto, adică nu, nu-i nimic ca creepy. I found Jason. Oh my god, cine e Jason, bro? Cine este Jason? Ia să-l vedem pe Jason. Unde e Jason? Marș, nu cred. Bro, ce e asta, man? What? Deci nu vine să cred, bro. Cine a stat să caute sub un pod? What? Deci nu vine să cred, bro. Mamă, ok, asta e super creepy. Uitați-vă cum stă băiatul ăla. Ok, super ciudat. Asta e chiar ciudată rău. Adică n-am ce să zic, mi se pare super ciudat. Hai să vedem aici în continuare ce mai e. Deci mai e ia să vedem aici undeva într-un parc. Am mai văzut chestia asta cu băieții care poartă capete. Ok, guys, suntem undeva în pădure. Bun, deci nu vezi absolut nimic. Adică numai frunze aici, eu nu văd absolut nimic. Hai să vedem, bro, dacă observăm ceva. Numai acolo, ceva unde n-ai vrea să te duci jos acolo. Știi ce zic? Oh my god, bro, știți-vă pe copilul ăla acolo, man. Ok, super ciudat. Aici bănesc e undeva în deșert, cel mai probabil, adică acum arată Yuga Gigante de Tarpacara. Oh my, mamă, seamănă cu Cartoon Cat. Uai, deci știi că, uai, bro, lol, deci seamănă cu personajul Cartoon Cat, dacă știți caracterul. Uite, ci că casă Romuș Crăciun. Uai, deci de unde și-a Santa jucăriile, ia. Ia să vedem, bro, chiar sunt curios. Deci eu chiar sunt curios. A, dintr-un mall, bro. A, era un mall în mijlocul oceanului. Bănuiesc că era ceva bug de la Google Maps. I might just have found the Titanic. Ci că crede că a găsit Titanic-ul. Ia, insula Oshima. Oshima Island. A, am mai văzut chestia asta, bro, și băiatul ăsta. Am mai văzut asta, am mai văzut asta sau nu, dată. Sau nu știu dacă am mai văzut asta sau am văzut altceva. Ok, deci acum e undeva în deșert. E pur și simplu treabă, ok. Și vezi un țap, bro. Bă, nu cred că e așa mare chestia, având în vedere că sunt în mediul unor natural sau ceva de genul. Ia să vedem acum în oraș. Ce se întâmplă în oraș, bro? Ce fac băieții noștri? Ia să vedem. Ok. Oh my god, ok. Ai creepy rău să-l vezi pe unul pe stradă așa. Sau noaptea chiar, mamă, deci noaptea e și mai creepy. Adică, gândiți-vă că uitați-vă cât de mult poate să influențeze ziua sau noaptea. Dacă îl vezi ziua, zice, mamă, uite ce mișto omul ăla. Bă, da, dacă îl vezi noaptea, mai dacă îl vezi noaptea, te-ai dus, atâta zic, și ce zic. Deci dacă îl vezi ziua, bă, mamă, bă, frumușel, Mickey Mouse, da, după. Ce că a văzut o răpire. O răpire, ce că e cineva răpit aici.
Oh my god, bro, hai da-o, mă. Deci, uite la tine pistole la capul lui ăia, man, mamă, bă. Ok, acum suntem în Noua Zeelandă, vă stăteu acolo sus în dreapta. E această insulă super ciudată, Auckland Island, care mai are Disappointment Island, da, insula dezamăgirilor. River did die a massive, oopsie. Deci că s-ar putea ca cel care conduce vasul să fi făcut o mică mare greșeală. Ia să vedem unde e băiatul nostru. Aoleo, aoleo, săracul băiat care a ajuns aici să-l ierte Dumnezeu. Adică, na, vă dați seama, băieții, că zero șanse de supraviețuire. Ce-a spus de dinozaurul ăsta, că am găsit dovada că încă există dinozaurul. Nu că au existat, că încă există, ia. Care-i dovada, bro? Bro, s-ar putea să fie o de-asta, o... Abar n-am, un parc de-asta. Deci că Captain Frank Wing Suite is unreal. Ia cine arată asta. Ok, super, super ciudat. Însă, băieți, cam atât a fost cu clipul acesta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Maru Seam, ne vedem cu un episod de noi. Hai, salut!